fost greu, îți dați seama, mai ales că jucam cu vicecampion al României. Și principala contracandidată la titlul a Constanța. Ținând cont de lotul pe care îl are, de valoarea pe care o are, era normal să fie un meci foarte, foarte greu. Mă bucur că până la urmă s-a terminat tot cu bine și am reușit să învingem. După un meci, consider eu, de bătaie, de dorință și până la urmă de victorie, atâta îi se trebuie. Urmează alt joc. Deci ce a fost până acum este istorie. Da. Mai intră în istorie, da? Urmează alt joc. Cel de la Odorhei după anumite... Și în primul rând avem 3 săptămâni de pauză în care sperăm să ne revenim din punct de vedere fizic, care mai are o problemă, care mai are probleme să ajungem la capacitate maximă și să o luăm de la capăt. Și sperăm ca pe viitor să menținem aceeași linie și aceleași rezultate. Cristi, cum te-a acomodat la tu? Foarte bine, după cum se vede. Atmosfera în echipă? O atmosferă cum n-am mai întâlnit de mult eu personal și mă bucur și pe această care le mulțumesc băieților că m-au ajutat să mă integrez la echipă și să-mi recapăt încrederea să ajung la ce am fost eu odată. Ce părere ai despre această galerie în care, uite, și la Baia Mare v-ați susținut, acasă, nu mă spun, acasă, pentru totul? Da, într-adevăr, o galerie inimoasă care, în momentele grele, își arată aportul asupra noastră și ne întinde la spate. Și ne dau elan, într-adevăr. Le mulțumim și îi așteptăm mereu alături de noi.